Cele 3 dorințe. Cel mai frumos dar este să apreciem ceea ce avem deja. Un grup de prieteni s-a adunat, ca în fiecare duminică, în jurul unei mese mari ca să ia prânzul. Pentru că se iubeau și aveau grijă unii de alții, de fiecare dată când se întâlneau la masă, se străduiau să aducă feluri de mâncare pregătite cu drag și cu cele mai bune roade din propriile grădini. Pe masă se regăseau toate culorile, gusturile și aromele delicioase și naturale, de la pâinea coaptă în casă, la salatele gustoase și sucurile făcute din fructele culese din propria livadă. În timp ce se bucurau de toate acele mâncăruri alese, simple, dar gustoase, prietenii își povesteau necazurile din timpul săptămânii. Unii se plângeau că se treziseră prea devreme ca să meargă la muncă. Alții că se culcaseră târziu în fiecare seară din cauza orelor suplimentare. Unii se lamentau că plouase aproape zilnic, alții că nu mai vedea odată vara. Printre atâtea văicăreri, deodată o prietenă din grup spuse: "Suntem între prieteni, avem masa încărcată de mâncare și băuturi alese. Suntem sănătoși și ne bucurăm de ele. Ce ne mai putem dori?" "Păi să câștigăm la loterie?" răspunse unul dintre ei. "Bine," insistă ea, "vreau să spun că dacă va apărea un duh din lampă, ca în povești, ce i-ați cere?" "A!" exclamă imediat un al treilea. "De toate! I-aș cere de toate!" După hohotele de râs ale tuturor, cea care inițiase conversația propuse: "Dacă ai avea tot, te-ai plictisi. Te-ai sătura de atâtea lucruri. Vă propun un joc. Imaginați-vă că apare un duh în lampă și vă îndeplinește 3 dorințe. Fiecare să răspundă ce i-ar cere și, la sfârșit, câștigă cel care a formulat cea mai bună dorință. El nu mai trebuie să-și achite masa. Ceilalți îi vor face cinste. De acord?" Toată lumea aprobă dând din cap amuzată. După aceea, fiecare a început să-și spună cele 3 dorințe. O mașină nouă, o dragoste veșnică, bani ca să trăiască fără să mai fie nevoit să muncească. Unul voia chiar să devină faimos în toată lumea. Când îi veni rândul și ei, care îi ascultase cu atenție pe toți ceilalți, o întrebară: "Care este prima ta dorință?" "Să am calmul și inteligența de a alege bine celelalte 2 dorințe." Nu a fost nevoie să mai adauge ceva. Aceasta a fost aleasă drept cea mai bună dorință, iar ceilalți i-au făcut cinste bucuroși. Cu toate astea, când au ajuns la desert, au întrebat-o care ar fi celelalte 2 dorințe. După ce se gândi puțin, de parcă duhul i-ar fi îndeplinit prima dorință, răspunse: "A doua dorință ar fi să-mi dau seama că mă bucur deja de ce este mai bun în viață. A treia, să nu uit asta niciodată." Gândește și crește. Mulțumesc pentru tot. Cea mai mare bucurie pe care o putem avea este să ne dăm seama de cât de minunat e să trăim, de norocul de a avea aproape oamenii pe care îi iubim. Un călugăr budist povestea că o fată care iubea aventura își dorea să navigheze într-o barcă cu pânze până la o insulă pustie de la capătul pământului. A strâns banii de care avea nevoie, a reușit cu greu să se obișnuiască cu marea și, după luni întregi de navigat, a ajuns aproape de acel teritoriu sălbatic. Totuși, când mai avea doar 2 mile până la țărm, ambarcațiunea s-a scufundat cu tot ce avea în ea, iar fata a fost nevoită să înoate până la insulă. Pentru că nimeni nu trecea niciodată pe acolo, a supraviețuit singură în următorii ani, descoperind mult prea târziu ce anume o făcea fericită. Persoanele și lucrurile pe care le lăsase acasă și cărora uitase să le acorde importanță erau adevăratul ei paradis. Fusese nevoie să naufragieze la marginea lumii ca să-și dea seama de asta. A fi recunoscător este semn de bună creștere, spune o zicală populară plină de înțelepciune. Îți propun să-ți imaginezi că ajungi pe o insulă pustie sau că ești captiv într-o închisoare dintr-o țară îndepărtată, fără să știi când îți vei recăpăta libertatea. Căror lucruri din viața ta de zi cu zi, căror prieteni și rude apropiate le-ai simți lipsa?
Fără îndoială, acolo se află paradisul tău. Poți să te bucuri de el acum.